Hei, lume! Sunteți la primul episod din seria de Tropicraft. Și da, acum vom căuta lucruri din Tropicraft ca să, vom la geam și ne vom descurca noi. Momentan nu prea pot face chestii foarte tari, deoarece pentru că, nu știu, opțiuni, ups, toate. Când va ploua, vom da off. Ce e? Doar dirt. Aici oare. Da, va trebui să găsim elemente din Tropicraft. Știți voi ce skin am? Parcă aș fi un nerd. Deci da. It's a wolf. Mergi. That's Bucharest. It's clay, man. It's a clay, man. What? Mor. Da, va trebui sparg asta și gata. Mă voi întoarce peste ceva timp. Tot ca să culeg. Momentan avem 6 chestii din astea. Da, nu am venit de niciun element din Tropicraft. Foarte ciudat. Foarte ciudat. Cred că vom da. Oh my god. Frate, du-te, frate. Perfect. Aici am crafting. Table. Hack. Oh my god. Da, sper că am dat de coal și de iron. Da. What the fuck? The fuck? No. No. Tastatura stupidă. Da. No. Dacă ți se pare tot tragi genul. Nom. It's a yum. Oh my god. Ow!
Hei, am descoperit o chestie. Nu, n-am descoperit nimic, din păcate. Oh! Dar totuși avem iron. Asta este. What do you mean, man? Bă, pare că avem doar 4. Vom merge în jos. Pac, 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 pac. De aici găsim ceva, să știu dacă mai... Oh, nu! Nu! Aici, zombie. Nom, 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 nom. Apă stupidă! Poate vine ăla după... What? De ce mă împingi? Apă stupidă. Știu că ești la feminin, dar... Femeie, o am al lui Dumnezeu. De ce ți morți să mă omoari pe mine? Că e și eu om. Nu e animal, eu. Beți-vie și ei, oameni. Nu-ți o beție. Nu știu, dar asta să fie interesant de zis. Oh my god. Oh. Serverul ăsta este filmat la nou. Normal, acum eu trebuia să nu fac un videoclip și trebuia să mă joc, nu știu, altceva. Da, dar, na. Eu am rezolvat timpul ca să vă fac cu vostru un videoclip. Și, da. Vă zic acum, bye bye!